Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi suntem la ultima ieșire pe anul acesta, suntem la Transilvania Motoring. Și momentan acum este ora 3, am avut prima sesiune de dimineață. Ne-am dat, cred că de vreo 10 ori, nu, de vreo 6-7 ori. Și totul a fost ok, în afară că eu picam prea mult grip pe mașină la momentul de față. Am dat o tură pe traseul de Pro, merge, tot e bine. Este a doua zi aici la Transilvania Motoring. Ieri ne-am mai apucat să vă dau aici un update, dar ne-am dat toată ziua până pe la ora 6. Astăzi am dat două ture și în față mi-a îndreptat cineva și am intrat cu roata în el, în crash bar din spate. Se bagă aici să schimbe bieleta de la casa de direcție care s-a făcut un pic în V. Iar apoi continuăm să ne dăm, așa că revenim când reparăm mașinița. Doar suntem pe gheață! Am mețit motorul!
pe ziua de astăzi. Am terminat track day-ul cu succes, nu s-a rupt nimic, nicio planetară, niciun nimic. Mașina este încărcată, nu prea se vede aici pentru că nu prea avem lumină. Dar de-abia aștept anul viitor, o să reconstruim mașina, să punem alt motor. Și da, cam acesta a fost videoclipul. Sper să ne revedem la următorul, așa că vă las, pa, pa!